Am revenit cu cel de-al doilea unboxing de la Flori Holland. Dacă nu ați văzut pe primul, intrați pe profil pentru că am primit niște trandafiri de Ecuador super frumoși. Hai să începem cu ce se află în această cutie. Am comandat Solidago pentru că 1 martie și flori colorate. Apoi am luat mai mulți trandafiri din ăștia. Cred că sunt porcelain, dacă nu mă înșel. Super Bubble. Așa arată. Sunt scurți, dar o să arate foarte bine în cutii, în aranjamente. Și plac că au capul foarte mare, cupa florală foarte mare. Sunt mini trandafiri, deci tros. Apoi, unul dintre soiurile mele preferate de trandafiri mov, lila de fapt, este Memory Lane. Este un trandafir de Olanda, dar arată foarte bine și are floarea destul de mare. Asta apreciez și este și foarte rezistent. Apoi, Matiola, parfumata Matiola, care e foarte solidă, are tijere foarte groase, deci am nimerit-o foarte bine. Am 3 pachete, dacă nu mă înșel. Așa, și mai avem aici Wax Flower, la fel o floare parfumată. Hai să o deschidem să vedem cum arată în adevărată ei splendoare. Ia uite ce frumos e. Se mai numește și Camelaucium această floare și are un miros așa ușor de lămâiță. Și am și pe mov, bineînțeles. Asta este super. Asta nu e la fel de... ba da, este. E la fel de bogat. E foarte frumos. Și asta este următoarea cutie. Nu uitați să ne dați un follow dacă vreți să vedeți și ce altceva am mai comandat de la Flori Holland și dacă iubiți florile în general.